Da, bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la al treilea episod de Minecraft Crearea Orașului. Eu sunt Grig și în acest episod vom continua casa începută în episodul 2. Vom face etajul 1 și poate vom construi și o stradă, să vedem cum ne permite timpul. Deocamdată trebuie să acoperim stâlpii de susținere. Aici trebuie să lăsăm loc pentru scări. Așa, foarte bine. Din păcate, casa asta e cam mică și s-ar putea să facem o singură terasă în partea din față, cel mult în partea din față, dacă nu o vom face în partea din spate. Să vedem cum vor veni lucrurile. Așa, foarte bine. Să acoperim puțin cu sticlă. Perfect. Să facem întâi o schiță a casei. Puteți lăsa în unele părți ale casei, puteți lăsa chiar două pătrățele libere, pentru că va da un aspect destul de bun. Aici va veni terasa. Vom începe din partea asta. Așa, foarte bine. Așa. Cred că o vom face ca dedesubt, pentru că nu ne permite locul. Perfect. Acum trebuie să punem stâlpii. Din păcate nu ne-a mai rămas loc să lăsăm liber aici în față, dar nu este nicio problemă. Vom face la următoarea casă. Așa. Nu știu, oricum în seria asta, Crearea Orașului, nu vom decora toate casele. Ba da, de fapt casele vom decora, nu vom decora apartamentele de la blocuri, fiindcă va dura prea mult și nu ne permite timpul. După aia vom pierde timpul așa degeaba. Vom sta 5 episoade la un bloc și 5-6 episoade și nu mai rezolvăm nimic. Vă veți plictisi și voi. Așa că prefer să nu decorez decât casele. Așa, foarte bine. Aici va veni o ușă și aici la fel. Perfect, perfect. Să facem o ușă aici și una aici. Dacă mă gândesc mai bine, cred că baia va veni aici. Sau nu, o lăsăm sus, pentru că aici cică s-ar vedea în baie și nu e bine. Să ne apucăm acum de scări. Vedem că avem materialele aici. Așa. Am nevoie de respede. Foarte bine. Acum ar cam trebui să acoperim. O să acoperim și stâlpii imediat. Mai întâi de toate să facem tavanul. Am terminat și cu tavanul. Sau nu. Mai avem o cameră. Am uitat de asta. La noi baie o facem acum. Așa. Acum ar trebui să acoperim puțin stâlpii. Așa, cu niște lână albă. Dacă mă gândesc mai bine, cred că o vom face pe asta portocalie. Nu durează mult să spargem câțiva pereți. Imediat. Foarte bine, am terminat și cu parterul. Să vedem puțin cum arată de afară. Deocamdată arată bine. Ar cam trebui să facem și balustradă de la terasă. Tot așa. Portocalie, perfect. Și cred că unul din pereții care vă face aici sus va veni portocaliu, poate din partea cealaltă. Deocamdată arată bine. Să vedem. Așa. Deocamdată arată bine. Acum cred că o vom decora. Să vedem puțin. Arată destul de bine și în portocaliu. Cred că următoarea o vom face în roșu sau maro.
Să ne apucăm de decorat. Așa. Foarte bine. Aici, cum am spus, cred că va veni una din camere. Aici, așa. Rafturile. Cred că vor veni aici. Și un tablou aici. Parcă nu merge asta. De ceva portocaliu. Cred că până la urmă vom lăsa pe ăla cu ochii ciudați să vedem dacă mai cade încă o dată. Perfect! La țancă. Ușă. Să punem așa. Să decorăm bucătăria. Mai avem nevoie de chesturi. Foarte bine. Nu, de fapt, stați așa. Vom face așa. Vom pune aici așa două chesturi și aici. Și aici în mijloc vor veni celelalte. Lângă vom pune masă de lucru. Am uitat să facem gresia în bucătărie, dar nu e nicio problemă, o facem acum. Așa. Perfect. Să punem masa de lucru aici. Și aici cred că va veni chiuveta. What the fuck? What? Cred că e un bug de la textură. Cam atât cred și bucătăria, ba nu, aici cred că vom pune un stâlp. Și aici la fel. Așa. Foarte bine. Să vedem puțin aici cum vom decora. Foarte bine. Deocamdată e bine așa. Ar mai trebui pus aici și aici. Punem aici, așa, punem partea opusă unde am pus stâlpul și vom pune și aici tot în partea opusă unde am pus stâlpul, ca să vină simetric. Foarte bine. Să vedem acum etajul. Aici ar cam trebui să astup, dar deocamdată lăsăm așa pentru că nu se vede chiar rău. La etaj cred că vom face prima oară camera asta. Aici avem mai mult spațiu, deci sper să putem să construim mai multe. Foarte bine. Stați așa. Ceva nu e bine. În fine. Nu mai spargem acum ca să facem. Lăsăm așa. Să vedem unde punem patul. Cred că patul îl vom pune aici. Foarte bine. Ups. Așa. Aici cred că vom pune bibliotecă. O bibliotecă. Stați așa să găsim cărțile. Perfect. Trebuie o lispede.
Ups. Și un scaun. Aici cred că va veni un tablou. Wow, prea mare. Stați așa. Nu vom pune aici. Tot ceva portocaliu să se asorteze cu casa. Deja l-am spart. Haide. De ce? Așa, la fix. Să punem unul din stâlpi aici. Așa. Și vom pune un șezlong aici și unul aici. Foarte bine. Cam atât deocamdată pentru terasa asta. Să facem următoarea cameră, dar numai înainte de a pune ușile. Așa. Foarte bine. Cred că această cameră o vom decora cu lemn. Așa, foarte bine. Să vedem puțin. Cred că vom pune patul, da, cum am spus. Aici. Aici cred că vor veni două chesturi. Cum de altfel trebuia să punem și în camerele celelalte, dar nu nimic, ne întoarcem și completăm. Simțeam eu că lipsește ceva. Așa. Foarte bine. Și un tablou aici. Ca să completeze. De data aceasta îl vom pune roșu. Așa, cam atât și cu camera asta. Să mergem să punem chesturile în camerele celelalte. Așa, foarte bine. Și aici vom pune unul. Așa, perfect. Un tablou aici. Și acum living-ul. Perfect, să punem și o măsuță. Așa. Și în partea aceasta altă. Foarte bine, aici vom pune un perete. Cred că vom face așa. Foarte bine, bine, perfect. Scuzați pentru lag, pentru a patra oară. Un tablou aici, prea sombru. Cred că îl vom pune aici. Să vedem, sperăm că o să ne cadă așa, foarte bine. Cam atât cu locul acesta, să mai punem stâlpi și pe aici. Așa și... Cred că aici ar veni foarte bine cu apă. Așa. Și aici un tablou. Eu cred că vom pune unul mare. Nu ăsta că l-am mai pus odată. Acesta. Perfect. Văd că am terminat de decorat. Ar cam trebui să ne apucăm
puțin, stați așa, avem aici un detaliu, din detalii. N-am terminat, văd că. Așa, foarte bine. Și aici la intrare. Foarte bine. Așa. O ușă și aici. Și aici va trebui să punem cu piatră. Așa. Din păcate nu mi-a rămas loc și pentru curte, dar vom face aici în spate vom face un ponton, cum am spus. În care am murit un mob aici. Să vedem. Foarte bine. Și stâlpi. Așa și aici. Așa. A ieșit bine. Așa. Casa asta am terminat-o. Acum să facem o mică străduță. Avem nevoie de lână neagră și lână albă. Lesfede și piatră pentru trotuar. Așa, să continuăm trotuarul de aici. Cred că până la urmă vom face trotuarul cu gresie și piatră. Încă dă mai bine. Aici va veni o altă casă, dar data viitoare, până atunci să facem, am spus, trotuarul. Aici cred că vom face tot așa un ponton sau o mini plajă. Vedem data viitoare, deocamdată îl lăsăm așa. Poate că nu dă foarte bine să lăsăm să se termine așa trotuarul dintr-o dată. În fine, vedem noi pe parcurs ce construim. Așa. Să ne apucăm de trotuar. Unu, 2, 3. Cred că va fi de 7 pătrățele. Să măsurăm puțin aici, ar mai veni o casă cu tot cu curte de data asta. Da, e bine așa. E bine așa. Foarte bine. M-am gândit la un moment dat să fac și metrou orașului
dar nu cred că va fi nevoie, pentru că orașul nu va fi foarte mare, nu va fi întins pe o suprafață foarte mare. Vedeți și voi cât spațiu avem. Vor veni maxim 7-8 blocuri și mai mult case. Nu cred că avem de ce să facem metrou, pardon. Cred că îl vom face doar până aici. Scuzați pentru lag, pentru a 5-a oară. Nu știu ce are calculatorul. Trebuie să rezolv problema. Văd eu după ce fac. Mă gândeam că din păcate suntem pe o zonă nisipoasă și ne va fi greu să construim, dar văd că nu, chiar nu ne-a fost greu. Mă așteptam să mai fie nisip care să cadă, cum am întâlnit acolo o groapă, dar văd că ne-am descurcat. Nu am nimerit o zonă rea, am nimerit o zonă chiar foarte bună. Oricum, cred că în episodul 4, pardon, vom construi o altă casă, cum am spus, aici. Să facem trotuarul pe ambele părți, după, și vom pune niște stâlpi pentru a ilumina. Foarte bine. Dacă mă gândesc mai bine, cred că va veni de 9 pătrățele, fiindcă vreau să fac și asta, cred că va fi strada principală, fiindcă vreau să fac și lumină, vreau să iluminez pe mijloc, nu vreau să pun pe stânga și pe dreapta a șoselei. Ce cu lagul ăsta? Așa. Aici va veni așa. Să vedem. Așa. Pe lângă stradă cred că vom pune așa. La alee. Foarte bine. Acum și pe partea asta, în păcate va trebui să spargem o parte din nisipul de aici pentru a termina trotuarul. Nu e o problemă. Așa, să vedem. Aici va veni așa. Foarte bine. Ups. Urăsc când este noapte, fiindcă eu am server și ar cam trebui să opresc modul de supraviețuire, pentru că noaptea tot apar mobi și mă încurcă destul de tare. Și cred că așa o să și fac de acum înainte. Cred că din episodul viitor nu o să mai vedeți ciudățenile astea, ca să le spunem așa.
cred că vom planta și niște cactuși pe marginea drumurilor, pentru că până la urmă e zonă deșertică și aspectul este destul de bun, mai ales pe textura asta. Așa, la fix. Să vedem, poate în curtea casei următoare. Așa. Ups. Așa. Da, oameni buni, cam atâta și cu episodul acesta. Până data viitoare, nu uitați să dați like la videoclip, să vă abonați canalului și ne vedem data viitoare. Pa!